Wow, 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 wow. Care-i treaba acolo? Ia zi tu. Da? Care-i treaba? Care-i treaba? Hop așa. Hop așa. Hop. Da? Unde vei să ajungi? Abasov? Te duci Abasov? Da? Așa? Saltăm pe pitici. Așa. Saltăm pe pitici. Da. Așa. Ia zi, te joci cu piticii? Te joci cu piticii? Da? Așa? Cu piciorușile și cu mânuțele, nu? Da, ce mult o doamne. Da, uite la el alea că aici face activitate intensă. Da. Păi da. Piciorușul ăla nervos. Vrei să mergi acum? Ia zi tu. Da? Vrei să mergi așa? Așa? Bau. Cucu bau. Bau. Ia, alo, ala, bunica. ala, Zuzu, hello, Da, da, mai acus, mai așteaptă-le. Zuzu, Mai așteaptă că mai acum trag un zâmbet. aici. Da, da, aici, din coace. Da, asta. Da. Uite așa. Uite așa. Uite așa, gălușcă mică. Hop. Hop și așa. Hop și așa. Gălușcă mică. Da. Așa. Așa. Așa, piuță, da. Așa. Ai de mine, ce zâmbet mi-a tras băietul aici. Ce zâmbet mi-a tras el. Alo. Așa, așa, te gâdilem? Așa. Bau. Călin doarme și visează că papucii lui dansează. Așa? Așa, tati. Da. Așa, ne socializăm cu lumea acum. Dăm din mânuțe. Da. Aha, ia zi. Încă. Așa. Hec. Încă. Așa. Hai ho, suntem pitici mișto. Da. Uite așa, o bubuză mică. Da. Facem sportul de dimineață. Vai da, că dar ce șosețele frumoase avem, ia uite aici. Dar ce șosețele frumoase avem. Celelalte deja nu mai vin. Da. Călin, ce faci acolo, tati? Tati, ce faci acolo? Așa? Te silezi? Bravo, tati, bravo. Așa. Da. Hop și așa, hai să jucăm. Și la botez noi să dansăm. Uite așa, să dăm din mânuți. Da. Uite așa, să dăm din mânuți. Pa buticuța. Uite așa, pa buticuța. Hop așa, uite așa. Pap în picioruș. Uite așa, pap în picioruș. Da. Scoți limbuța, ne arăți că ai limbuță? Da. Ne arăți că ai limbuță? Așa? Hai, te lăsăm. Pa, Călin. Pa, fă cu mânuța, pa, așa. Fă așa cu mânuța, pa. Așa, pa. Așa, bravo, Călin, bravo.